Să-ți fie bine. Ia uite bă, l-am prins și aici, bă, să ieși din ăsta. Da. Hai să vedem ce plătește. Cam repede prins, cam repede. Vino pescarule. Hai vărule. Hai vărul Snake. Bagă special. Bagă ceva în special asta, vino. Facem poze. Mergeți băi la pește, bă, să vină și la mine pescarii aici. 216. Haide, haide, haide. 54, 54, 54. Și mai pui un de ăsta, că mai avem două rotiri. Încă un pescar. 162. Ce a făcut mă cu poza aia? Hai, pescarul. Ah, l-a prins, l-a prins, l-a prins. Bine, mă, pe ultima. Hai, că pleați de aia. Bagă bani. Hai zic, hai zic. Lego, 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 Lego. 2x-ul. Firentige, mersi, mersi, băi. Hai că mă chinui. Hai că mă mai... Chinui să dau la lansat asta. Acum mai rămân un pescar. Am zis că e bun. Mersi de subscribe, bine ai venit Day 4. Nu, n-am cumpărat, am farmat-o, am prins-o repede. Ia uite, pune pescarul. Agață și trage pescarul. Șmecherie, bă, îmi place, am mai pățit o singură dată așa. Rupe banca, rupe banca, rupe banca. Băi, Cătăline! Ce-mi vârstă, bă? Ar fi frumoasă suma aia, dar și la mine pe balanță aici. Gen, o facem. Hai acum, bă, pescar, bă. 1100! Hai. Vedem că a fost bun asta. Uite cum facem banii, băi, de început. Am ajuns bine. Silviu, salut, salut, bine ai venit. Rupe banca, rupe banca, rupe banca, ha! Nu mai pui tu pe bedul ăsta niciodată. Mai urcăm un pic. Gata, am plătit la curent. Nu avem ce să zicem, nu avem ce să zicem. Am prins-o pe 12 rom, băi. 10 like-uri face și noi 50. Băi, sunteți cu mine seara asta? Sunteți cu mine sau nu sunteți? Că pescarul vă că e cu noi, nu seara asta. Fii cu noi, nu, fii cu noi, pe șeptarii suntem noi, mă. Bogdan, salut, bine ai venit. Hai, hai, că ne merge bine. Ce-o fi cu tine? Ți-a fost dor de noi, nu? Hai, tata, hai, tata. 6 rotiri, nu mai pui tu 2 pescari. Adi, salut, salut, bine venit acolo pe Facebook. Bine, și al treilea pescar. Suntem parcă te-a dezamăgit între cu Big Bass-ul, da. Cel mai mult l-am format în 30 parcă. Aia zic, tata, aia zic, avem 2x-ul. Aia zic, du-te. Du-te, dică! 4, 4, 4, s-a schimbat de la 2, 2, 2, 2, 2, 2. Machi, te pupă, binevenit. Sunt bine rău de tot, ia uite ce papa aici. Ia uite-mă, ia uite-mă. Hai, de repejor. Bine, frumos, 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 frumos. Și mai avem rotirile alea din 2x. Ne bagă pe 2x. Cred că sărim într-un 3x. Poate să recuperăm iara de aseară. Vino cu șalupele. Este, mă, este, ăla-i. Ăla-i, mă. Ăla-i, mă, ăla-i. Ăla-i, mă, ăștia sunt banii, bă. Ăștia sunt, ăștia sunt. Mamă, dublăm balanța aici, nu vine să crești, mai avem preț și pa. Bine, tot bine. Te duci în 10x, să mor de nu se duce în 10x. Salut, Cătălin, salut. Băi, se duce în 10x ăsta, mă.
Avem 3x-ul până acum, doamne, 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 așa să ne ajut, doamne, doamne. Și după o arunci, știi, după ce ți-ai făcut-o, o arunci așa pe spate. Mai cu baboiașul, băi, pescărașul cu pescarul. Suntem în 2x acum, nu? Nu, în 3 suntem. 3 pescari, da, e greu. Nu, în 2x eram, erau rotirile de la 2x și avem și rotirile de la 3x acum. Și acum bagă pescari. Bagă, mă, nenorocitule, bă, că ai atâtea rotiri. Vino cu pescarul ăla. Oricum e bine, e bine, e bine, 1700 ne-am plătit și înainte, 1000 și... Dar hai cu pescarul ăla, bă, mai pune repede, bam, bam. Nu vrea să vină. Valentin, salut, bine-ți, mă, bine-ți, mă, bine, se nenorocește acum. Acum e adevărăciune maxim. Ori 3. Bum! Bum, și acala că e fierbinte cava. Este, mă, este. 2700 de roni. 2700, repede, pe 12 farmat. Și încă 2 pescari, dacă mai poți. Și sărim în 10x. Uite-l ce face, bă. Bun și atât de că nimic îți dai seama, da, e bine că e cu plăți. Haide, mă, cu 2 pescari, bă. 1. Și cam asta a fost. Oricum, talentul lui. Aproape de 10x, atât de aproape, băi. Dar totuși atât de departe, fără un pescar. Să mă scuzești pe mine plata asta, băi.